Este ancheta de proporții. În județul Gorj, un fost preot este acuzat că ar fi violat și lăsat însărcinată o copilă de 13 ani. Fata a povestit în mamei sale ororile prin care a trecut, însă bărbatul neagă toate acuzațiile care îi sunt aduse. Atenție, urmează informații care vă pot afecta emoțional. O fetiță de doar 13 ani din județul Gorj trăiește acum cele mai traumatizante clipe din viața sa după ce ar fi fost violată de un fost preot de 47 de ani. Se pare că diferența de peste 30 de ani dintre cei doi, cât și faptul că este minoră, nu l-ar fi oprit pe individ să o lase și gravidă pe copilă, a cărei sarcină ar fi ajuns deja la 3 luni și jumătate. Mama fetei a fost cea care a început să-și pună întrebări atunci când a observat o schimbare în comportamentul micuței. La un moment dat, minora și-a făcut curaj și a mărturisit mamei sale tratamentul repetat la care a fost supusă. Ea a povestit cum într-o zi mergea pe bicicletă și se îndrepta spre casa unei colege pentru a face temele împreună. În același timp s-a întâmplat ca fostul preot să treacă cu mașina prin zonă și să oprească lângă ea. Individul ar fi profitat de inocența și vulnerabilitatea vârstei și a convins-o pe fetiță să urce în autoturismul său. Hotărât de cele ce urmează să se întâmple, bărbatul a dus-o pe copilă pe o stradă neiluminată unde nu sunt locuințe, iar pe bancheta din spate a mașinii ar fi profitat rapid de ea. Individul neagă acuzațiile care îi se aduc, însă medicii au confirmat sarcina avansată pe care copila o poartă. Familia fetei a declarat că el ar fi fost dat afară din sânul bisericii din cauza comportamentului bizar pe care l-a prezentat de-a lungul timpului. Acum ar fi căsătorit cu o adolescentă în vârstă de 18 ani cu care are și un copil. Fata va fi audiată de polițiști în prezența unui psiholog, iar presupusul agresor urmează să fie și el prezentat oamenilor legii. Autoritățile au deschis deja un dosar penal pentru viol săvârșit asupra unui minor.